Salutare băieți, astăzi vom face un nou episod cu incubatorul, a apărut. Și cam de a începe episodul, nu uitați, vă abonați, dați un like și acolo toți. Da, să vedem SM8 a apărut skin-uri noi. Da, nu știu ce a făcut Garena din jocul ăsta, dar l-a făcut frumos. A întors tot scarul, tante este, le-a întors, să apar și criminali, cred că degrabă, da. Trecem la primul skin. XM8, da. Îmi place skinul ăsta. Cred că este cel mai bun skin dintre toate. Că e primul, da. Hai să-l vedem în mână. Da. Îmi place, am cu... Chiar e merit skinul ăsta. 7 pietre. Merită skinul. Da, băieți, trecem la doilea. O, da, ăsta a doilea se potrivește cu, da, cu hanoracul meu. Frumos. Da, îmi place și ăsta. Un orange. Da, e bun. Un orange, bun. Da, trecem la treilea, ăsta verde. Îmi place și ăsta. Se potrivește. Da, e forț și ăsta. 1. Reload speed. Bun. Trecem la ăsta mov. Cred că ăsta mov tot îmi place. Da. 9 petri. Da, cred că ăsta se potrivește cel mai frumos, ăsta al doilea. Da, 5 petri. Da, nu-i tare. Cum să zic, da. Ăsta al doilea se potrivește frumos. Da, și cam cu atâta, băieți, v-am arătat skin-urile pe XM8. Uite, este nu fac așa. Asta este ceva mov, asta este ceva negru. Asta leaș este, da, leaș. Și asta face așa, bam, cu leaș, fum roșu, negru, da, frumos, culoare. Da, dacă observăm, aici uitați-vă cum mov tresează, aici e ca bam, așa tresează. Da, sunt diferite toate. Da, băieți, cam cu atâta. Skin-ul XM8 a mai apărut aici un skin pe acá, da. Frumos. Îmi place. Frumos. Skin-ul ăsta pe acá albastru, da. Și cam cu atâta, băieți. Nu uitați, dați un like, vă abonați cu clopoțel ca să primiți notificări atunci când postez și noi ne vedem data viitoare.